Da, salut mașiniști, suntem aici la Vauxhall Meriva. În 5 minute am pornit-o. După cum bine vedeți, repede până nu se închide. Nimic. Ambreiajul e călcat. Nimic. Vedeți? Bun, nu merge, ok? Nu dă la automat. Asta e electromotorul. Asta e electromotorul. Ar trebui să avem aici plus. Stați că suntem pe plus. Aici ne mergem la pe minus. Nimic. N-avem curent la electromotor. De ce n-avem curent la electromotor? Ok. De ce n-avem? Mergem la main relay. Asta e main relay-ul, da? Să vedem condițiile aici, atâtea. Aici trebuie să avem plus permanent, avem. Aici trebuie să fie minus. Ăsta e ce controlează calculatorul, adică trebuie să fie plus și ăsta e minus controlat de calculator. Întoarcem bornele. Punem pe plus. Trebuie să fie minus. Hopa! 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 Minus. Dar ce nu pornește asta, mă? Oare să aibă ceva releu ăsta? Hai că facem o manevră atunci aici. Ia, hai că punem sârma asta aici, ia șenii. Să vedem, pornește. Ca la electromotor, stați că n-am pus releu. N-am pus releu înapoi. Stați să mergem pe minus. Să vedem, avem curent la electromotor. Extraordinar, avem curent la electromotor. Cum să face că avem curent la electromotor? Hai că punem înapoi să vedem, îmi pornește? Ha? Extraordinar, mă! Bă, au pornit, mă, mânca rușinea să mânce, mă. Nu, vă dați seama, așa ăștia nu au putut-o porni și am pornit-o în 5 minute. 6 ore îl costă pe client. 6 ore. Înțelegeți? Noi stai să scoatem ăsta afară de aici. Să ne uităm noi în broșca noastră dacă avem alt releu. Să vă arăt că e releu. Punem pe ăsta repede. L-am pus acolo. Unul second hand. Să vedem dacă pornește repede. Repede! O pornit. Reparat!